Anastăsie, ți se închină, al meu trup cu licină, că pe tine când te fac de toată năluca scape grășmașii cumpliți, ce sunt cu mine învrăjbiți, când te am eu păzitoare și bună străjuitoare. Atunci răul vrăjmaș n-are la mine lăcaș și se scundură și pielem de nespusata putere. Tu ești a mea mângâiere, o cruce a mea putere. Tu ești povățuitoare, tu la rai îndreptătoare. Tu minuni mari ai făcut de demult de la început. Tu ape ai îndulcit, ca mierea le-ai întocmit. Tu Marea Roșie încă, pe cât este de adâncă, în două ai despărțit, o cruce lemn fericit. Tu pe cel ne-ai arătat, creștinului împărat, visele ai mântuit, o cruce prea fericită. Având împrejur scrisoare, cum că ești biruitoare, cu cruce picată, pe umere ridicată, de bunul stăpân Iisus, mergând la Golgota sus, acolo Iisus voit pe crucea se stuie, unde primăi și picioare, cu cuie străpungătoare, a fost sfântul trup pătruns al prea dulcelui Iisus. Pentru aceea și mie dă-mi scârbă și bucurie, scârbă că sunt păcătos și nevrednic de Iisus. Bucurie că se sfânt creștinilor pe pământ. Ești tu cruce, mângâiere, o cruce a mea putere. Dă-mi dar ca să biruiesc tot sfatul diavolesc. Dă-mi o inimă curată, dă-mi o minte luminată, și așa prin darul tău să mă învrednice și eu. Vrednică-te lăuda, vrednică-te săruta, cântându-ți cântare dulce, slavă ție, Sfântă Cruce, cântându-ți cântare dulce, slavă ție, Sfântă Cruce.